Ajutor și acoperitor să fac un mie spre mântuire. Acesta este Dumnezeul meu și îl voi mări pe el. Dumnezeul părintelui meu și îl voi înalța pe el că cu slavă s-a prea să fac un mis pe mântuire. Acesta este Dumnezeul meu și îl voi mări pe el. Dumnezeul părintelui meu și îl voi înalța pe el ca cu slavă s-a prea covârșind eu uciderea lui Cain, din bună voință m-a făcut ucigaș sufletului cunoștință, hrănindu-mi trupul și oștina asupra lui cu faptele mele cele viclene. Semănat Iisuse dreptății lui Iavel, daruri primite nu ți-am adus nici odinioară, nici fapte dumnezeiești, nici jertfă curată, nici viață fără prihană. Cum și Cain, așa și noi, ticălase suflete, am adus fapte spurcate făcătorului tuturor, și jertve cu prihană și viață netrebnică. Pentru aceștia ne-am și osândit din primună. Miluiește-mă, Dumnezeu! Ziditorule, făcându-mă lutviu, ai pus într-o mine trup și oase și suflare de viață, și o făcătorul meu, mântuitorul meu și judecătorule, primește-mă pe mine cel ce mă pocăie. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Mântuitorule, păcatele care am făcut și rănile sufletului și ale trupului meu care tâlhărește mi-au pus mie asupra cugetele cele ucigătoare din amuntru. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Și greșit, Mântuitorule, dar știu că ești iubitor de oameni, bați cu milă și te milostivești fervinte, pe cel ce plânge îl vezi și alegi ca un părinte chemând pe cel pierdut. Slavă Tatălui și Fiului și Trăime ființe prea-nalte, care ne închinăm într-o unime, ridică deasupra mea lanțul cel greu al păcatului și ca un îndurat dă-mi lacrimi de umilință. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Născătoare de Dumnezeu,
nădejdea și folositoare celor ce te laudă pe tine, ridică deasupra mea lanțul cel grem al păcatului și ca o stăpână curată mă primește pe mine cel ce mă pocăie. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Ia minte cerurile și voi grăi și voi lăuda pe Hristos, care le-a venit din picioare cu tron. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Ia-mă minte, cerule, și voi grăi și voi lăuda pe Hristos, care le-a venit din picioare cu tron. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Tu mi-a haine de piele păcatul, golindu-mă de haina cea din tâi, țesută de Dumnezeu. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Îmbrăcat sunt cu îmbrăcăminte de rușine, ca cu niște frunze de smochin, spre vederea patimilor mele, celor din bunăvoia mea. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Îmbrăcatul m-am urât cu haine împresurite, pe împresurite și îngerate, și sângerate prin cugerea vieții celei cu patim și iubitori de desfătă. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Căzut-am între starea patimilor și în stricăciunea cea trupească, și pentru aceasta cum vrajmașul mă necăjește. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Viață iubitoare de cele pământești și iubitoare de averi, prin neînfrânare alergând eu, Mântuitorule, m-am împresurat acum cu sarcină grea. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Împodobit-o-mi am chipul trupului cu îmbrăcăminte de multe feluri, de cugete grozave și mă vosânde. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Grijit-o m-am cu de-adânsul, numai de podoaba mea cea din afară, nebăgând seama de cortul dinăuntru, cel ce după chipul este a lui Dumnezeu. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Îngropată m-a Mântuitorule cu patimele frumosețea chipului celui din tâi, și precum igrând drachma oricând, așa mă caută și mă află. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Greșit-am ca și păcătoasa stricție, însum am greșit ție, primește-mă, Mântuitorule, ca niște min și lacrimile mele. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Fii-mi milostiv stricții ca și vameșul, Mântuitorule, curățește-mă, că nimeni din cei din Adam n-au greșit ții, precum am greșit ei.
Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Pe tine, unul Dumnezeul tuturor, între fețe te laud, pe Tatăl și pe Fiul și pe Sfântul Duh. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Preacurată Fecioară născătoare de Dumnezeu, cei ce una ești prea lăudată, roagă-te cu de-a dânsul să ne mântuim. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Întărește, Doamne, pe piatra poruncilor tale inima mea cea clătită, că însuși e Sfânt și Domn. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Întărește, Doamne, pe piatra poruncilor tale inima mea, inima mea cea clătită, că însuși ești Sfânt și Domn. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Izvor de viață, te-am câștigat pe tine, surpătorul morții, și strig ție din inima mea mai înainte de sfârșit, greșit-a mă, milostivește-te și mă mântuiește. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Greșit-am, Doamne, greșit-am ție, milostivește-te spre mine, că nu este cineva între oameni cei ce au greșit, pe care ne să nu-l fi întrecut, ei, eu cu păcatele. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Păcătoșilor, din vremea lui noi am urmat Mântuitorule, moștenind osândirea celor într-o cufundare a potopului. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Lui Ham, acelui abătjocoritorului de tată, urmând suflete, n-ai acoperit rușinea celui de-aproape, cu fața înapoi întorcându-te. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! De arderea păcatului fugi sufletele meu ca și Lot, fugi de Sodoma și de Gomorra, fugi de văpaia toată pofta cea dobitocească. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Miluiește-mă, Doamne, miluiește-mă! Strig către tine când vei veni cu îngerii tăi să răsplătești tuturor după vrednicia faptelor. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Treimii neamestecată, nezidită, firii fără început, care te lauzi în treimea fețelor, mântuiește-ne pe noi care ne închinăm stăpânirii tale cu credință. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pe Fiul cel fără de ani din Tatăl Sultan l-ai născut, neștiind de bărbat, născătoare de Dumnezeu, minuni străine, că a plecând a rămas Fecioară. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă!
cânta profetul de venirea ta, Doamne, și s-a temut că vreai să te naști din picioare și oamenilor să te arăți și a grăit. Auzit am auzul tău și m-am temut. Slavă puterii tale, Doamne! Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Privighează-vă sufletele meu și te fălăudat ca cel mare între patriari, ca să dobândești lucrarea cu gândirea cea-nalătă, ca să te faci minte văzătoare de Dumnezeu și să ajungi în norul cel neapus cu gândirea și să te faci neguțitor de lucruri mari. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Pe cei 12 patriarhi, născându-i cei mai între mari patriari, ți-a făcut ție cu taină sufletem al meu, scară spesuirea cea de lucrare, pe fiii tăi ca pe niște temeie și drepte, ca niște suișuri prea înțelepțești așezându-i. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Lui Isav celui urât, asemănându-te suflete, ai dat amăgitorului tău în întâia naștere a frumuseții celei din tâi și de la binecuvântarea părintească ai căzut și îndoit ai amăgit călase-te suflete cu lucrarea, cu gândirea, pentru aceasta cum pocăiește-te. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! E Domn s-a chemat Isav pentru marea înverșunare a amestecării cu femei, că cu neînfrânarea pururea prinzindu-se, cu și cu dezmerdările spurcându-se, e Domn s-a numit care va să zică înferbântarea sufletului celui iubitor de păcate. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Pe lui Iov cel din gunoi, auzind-o suflete ale meu, ca s-a îndreptat, n-ai revenit de bărbăția celuia, n-ai avut întărirea gândului lui, într-o toate care ai cunoscut, în cele ce ai știut și în cele ce te-ai ispitit, ci te-ai arătat nerăbdător. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Cel ce era mai înainte pe scaun, acum se vede gol în gunoi, cu rane cel cu mulți fii și mărit, de până proastă fără de fi și de casă lipsit, că socotea gunoiul palat și rănile mărgăritare. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Nedispărțite în ființe, neamestecat în feții, Dumnezeu te cunosc pe tine, Dumnezeire una întreime, ca pe ceea ce ești tocmai cu împărăția și tocmai cu scaunul, și stricție cântarea cea mare și se cântă întrit într-o cele de sus. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Și ai născut și ești ficioară și-a rămas într-o amândouă fine a ficioară,
cel ce s-a născut, înnoiește legile firii și pântecele a născut nesimții dureri. Dumnezeu unde voiește, se biruiește rânduiala firii, că face câte voiește. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! De noapte, mânii, când iubitorul de oameni, mă rog, luminează-mă și mă îndreptează la poruncile tale și mă învață, Mântuitorule, să fac voia ta. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Din noapte, mânii, când iubitorul de oameni, mă rog, luminează-mă și mă îndreptează la poruncile tale și mă învață, Mântuitorule, să fac voia ta. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Auzit ai de secriul lui Moise, în suflete cele purtat de apele și de valurile râului, când s-a păzit de mult ca într-o cămară, îi fugind de lucrul cel amar a sfatului Faraon. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! De ai auzit că luase suflete de moașele ce ucideau oricând în locarea curății cea bărbătească, fără de vârstă, îi suge acum înțelepciune ca marele Moise. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Nu ți-ai omorât mintea lovind-o precum marele Moise, pre-egipteanul te-a luat în suflete, și cum te vei sălășlui, spune-mi în pustietatea patimilor prin păcăință. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! În pustietăți a locuit marele Moisei, vino, dar suflete de urmează vieții lui, ca să te învrednicești a vedea și arătarea lui Dumnezeu cea din rând. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Toiagul lui Moisei te închipuiește suflete, care a lovit marea și-a închegat adâncul cu asemănare dumnezeieștii cruci, prin care vei putea și tu să săvârșești lucruri mari. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Aron a dus lui Dumnezeu foc fără prihană, fără vicleșul, iar ofenii și finesc, ca și tu suflete ai adus lui Dumnezeu viață sporcată și străină. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Pe tine trăine te mărim, pe unul Dumnezeu, Sfânt, Sfânt, Sfânt ești Părinte, Fiule și Duhule, ființă singură prin sine, unimea căreia pururea ne-nchină. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Din tine s-a îmbrăcat într-o-a mea fără mătură Dumnezeu cel ce a zilit viacurile, Maică Picioară, ce ești nestricată
și nu mai știi de bărbat, și a unit lui ești firea cea omenească. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Strigat-am cu toată inima mea către Înduratul Dumnezeu și m-a auzit din iadul cel mai de jos și a scos din stricăciune viața mea. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Strigat-am cu toată inima mea către Înduratul Dumnezeu și m-a auzit din iadul cel mai de jos și a scos din stricăciune viața mea. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Valorile păcatelor mele, Mântuitorule, ca în Marea Roșie, întorcându-se, m-ai acoperit de grabă, ca oricând pe egipteanul și pe voievod. Slobodă fără pricepere, ai avut suflete ca și Israel mai înainte, că mai mult decât dumnezeiască mană ai ales neînțelepțește lăcomia patimilor cea iubitoare de dulceță. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Fântânele cananeștenilor gânduri, mai mult ai cinstit suflete decât râvna petrei din care izvorul înțelepciunii varsă în curăgătoarele teologie. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Cărnurile cele de porc și căldările și bucatele cele egiptinești, mai vârtos decât cele cerești, ai voit sufletii al meu, ca și de multe necunoscătorul popor din pustie. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! A lovit Moisei sluga ta piatra cu toiagul, cu închipuirii mai înaintea însemnat coasta ta cea de viață făcătoare, din care toți băutură de viață scoatem, Mântuitorule. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Încearcă suflet și scodește ca Iisus al lui Navii, ce fel este pământul făgăduinții și locuiește întrânsul cu bună legiuire. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Treimi sunt neamestecate, nedespărțită, despărțită după fețe, și unimi sunt din fire unită, Tatăl zice și Fiul și Dumnezeiescul Duh. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Pântecele Tău ne-a născut nouă pe Dumnezeu, cu chipul ca și noi, deci ca pe un ziditor al tuturor roagă-L născătoare de Dumnezeu, ca pe rugăciunele tale să ne îndreptăm. Suflete mare Scoava-mă-n
printr-o cerere dormi. Sfârșitul se apropie și vrei să te tulburi. Dește atât-te, dar, dește atât-te, dar, ca să se milostivească spre tine Hristos Dumnezeu, Cel ce este pretutindenea și toate le împlinește. Dinește atât-te, dar, deșteaptă-te, dar, ca să se milostivească spre tine Hristos Dumnezeu, Cel ce este pretutindenea și toate le împlinește. Miluiește-vă, Dumnezeule, miluiește-vă! Greșită, fără de lege am făcut, nu ne-am îndreptat înaintea ta, nici am păzit, nici am făcut precum ne-ai poruncit nouă, ci nu ne părăsi pe noi până în sfârșit, Dumnezeul părinților. Miluiește-vă, Dumnezeule, miluiește-vă! Purtindu-și sicriul în care, când s-a întors junicile, numai cât s-a atins an acela de dânsul, s-a certat de mânia lui Dumnezeu, deci de îndrăzneala aceluia fugind suflete, cinstește bine cele dumnezeie. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Auzit ai de Abesalom cum s-a sculat împotriva firii, cunoscut ai faptele lui cele spurcate, cu care a bagiocorit patul lui David tatălui său, ci și tu ai urmat porninele lui cele de patim și iubitoare de desmătă. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Supus ai trupului tău vrednicia ta nerobită, și ca alt Ahitofel aflând pe vrăjmașul suflete, te-ai plecat după sfaturile lui, ci le-a risipit pe acestea însuși Hristos, e ca tu să te mântuiești cu adevărat. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Solomon cel minunat, cel plin de darul înțelepciunei, acesta făcând vicleșug înaintea lui Dumnezeu oricând, s-a depărtat de la dânsul, căruia și tu ți-ai asemănat, blestemată viața ta, suflete! Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! De desfătările poftilor sale, silindu-se s-a întinat, vai mie, iubitorul înțelepciunei, iubitor de femei desfrânate, făcându-se și înstrăinat de la Dumnezeu, căruia tu o suflete ai urmat cu gândul prin dezmărdări spurcate. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Rugăm celui ce n-a ascultat sfatul tatălui să mai râvni suflete,
împreună și lui Ieroboam, slugi cele rele și s-a viclenit oricând, ci fugi de asemănare lor și strigă lui Dumnezeu, greșită-mi, Doamne, miluiește-mă! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Treimii neamestecate, nedespărțite de o ființă, unine sfinte, lumini și lumine, și trei sfinte și unul sfânt, se laudă treimea Dumnezeu, ci laudă și preamărește suflete, viața și vezi pe Dumnezeul tuturor. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Lăudăm-te pe tine, te cuvântăm, închinăm-ne ție, născătoare de Dumnezeu, că ai născut pe unul dintre inimea cea nedespărțită, pe Fiul și Dumnezeu, și Tu singur ne-ai deschis nouă celor de pe pământ cele cerere. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Pe Cel ce-L măresc oștile cerești, și de dinsul se cutremură cherovimii și serafimii, toată suflarea și zidirea laudați-L, binecuvântați-L și prea înalțați între toți vecii. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Tu suflete lui Ozia revenind, lepra lui întru tine îndoit-o ai luat, că cele necuvioase cugeți și cele fără de lege faci, lasă cele ce ai și aleargă la pocăință. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Din inivitei ne-ai auzit suflete că s-au pocăit către Dumnezeu cu sac și cu cenușă, acestora n-ai urmat, ci te-ai arătat mai rău decât toți cei ce au greșit mai înainte de lege și după lege. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! De Ieremia cel din groapa cu gunoi ai auzit suflete, care a plâns cu tânguire cetatea Sionului și lacrimi a vărsat, urmează vieții lui celei plângătoare și te vei mântui. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Ioan a fugit din Tars, cunoscând mai înainte întoarcerea nenevitenilor, că a cunoscut ca un profet milostivirea lui Dumnezeu, pentru că se ferea să nu minte profeția lui. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! De Daniil ai auzit-o, suflete, cum a astupat gurile fiarilor în groapă, ai înțeles cum tinerii cei ce au fost cu Azaria au stins prin credință vapaia coptorului cel arzător. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Pe toți cei din legea veche i-am adus și suflete spre pildă, urmează faptele lor, iubite de Dumnezeu ale dreptilor, și fugi de păcatele celor micle. Cuvântăm pe Tatăl și pe Fiul și pe Sfântul Dumnezeu.
ce ești fără de început, Fiule cel împreună fără de început, Mângâitorule cel bun, Duhule cel drept, Născătorule al lui Dumnezeu, Cuvântului, cuvinte al Tatălui cel fără de început, Duhule cel viu și făcător, Trăime, unime, miluiește-mă! Și acum și pururea, și în vecii vecilor, amin! Ca din niște vopseli mocorâti s-a țesut trupul lui Emanuin, înăuntru-n pântecele tău preacurată, ce ești porfire înțelegătoare, pentru aceasta, născătoare de Dumnezeu, cu adevărat pe tine te cinstim. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Nașterea zămăslire cele fără de zămânță este netilcuită, rodul Maicii celei fără de bărbat este nestricat, că nașterea lui Dumnezeu în noi este firile. Pentru aceasta pe tine toate neamurile, ca pe o maică mireasa lui Dumnezeu, cu dreapta credință te slăvi. Miluiește-mă, Dumnezeu! Nașterea zămăslirii cele fără de sămânță este netelcuită, rodul Maicii cele fără de bărbat este nestricat, că nașterea lui Dumnezeu în noi este firile. Pentru aceasta pe tine toate neamurile, ca pe o maică mireasa lui Dumnezeu, cu dreaptă credință te slăvi. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Hristos a ispitit, diavolul îl ispitea, arătându-i petele ca să le facă pâini. În munte l-a suit, să vadă toate împărății lumii într-o clipeală. Teme-te-o, suflete de-nșărăciune, trezește-te, roagă-te în tot ceasul lui Dumnezeu. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Turturiamă cea iubitoare de pustie, sfeșnicul lui Hristos, glasul celui ce strigă, a glăsuit predicând pocăință. Irod a făcut fără de lege cu Irodiada. Vezi, dar suflete ale meu, să nu te prinzi în cursele celor fără de lege, ci cuprinde pocăința. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! În pustia locuit mergătorul înaintea darului, și locuitorii din toată Iudeia și din Samaria, auzind, au alergat și s-au mărturisit păcatele lor, botizându-se, voiași cărora tu suflete n-ai urma. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Nunta cinstită este și patul neîntinat, că Hristos amândouă le-a binecuvântat, mai înainte, ospătindu-se trupești și în Cana Galilei la nuntă, apa-n vine prefăcând-o, arătând întâia minune, ca tu să te prefaci, o suflete. Dumnezeule, miluiește-mă! Hristos a
zmarit pe paraliticul cel ce și-a ridicat pe patul lui și pe tinerul cel mort l-a înviat și pe fiul văduvei și pe al sutașului. Sima și marinenci arătându-se a închipuit mai înainte ții suflete închinarea cea într-o Duhul. Miluiește-mă Dumnezeule, miluiește-mă! Pe ceea ce curgea sânge o ai tămăduit Domnul cu atingerea de poala lui. Pe cei leproși i-a curățit, pe ori și pe șchiopi i-a luminat, și-a îndreptat amat pe țuri și pe muți și pe cea gârbovită până la pământ. Iată m-a doit cu cuvântul ca tu să te mântuiești căloase suflete. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Pe Tatăl să-L slăvim, pe Fiul să-L prea înălțăm, Dumnezeiescul Duh cu credință să ne închinăm, treimicile nedespărțite, unimii după ființe, ca unei lumini și luminilor și vieții și vieților, făcătoare de viață și lumânătoare marginilor. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Cetatea ta păzește-o prea curată născătoare de Dumnezeu, că întru tine aceasta cu credință împărățind întru tine să-și întărește și prin tine biruind, înfrânge toată supărarea și robește pe vrăjmași și îndreptează pe supușii ei. Cuvioase Părinte Andrei, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Andrei cinstite, de trei ori fericit e păstorul Critului. Nu înceta rugându-te pentru cei ce te laudă pe tine, ca să scăpăm de toată mânia, necazul și stricăciunea, și de greșeale să ne mântuim noi, cei ce cinstim pururea pomenirea ta. Cu noi este Dumnezeu, înțelegeți neamuri și vă plecați, căci cu noi este Dumnezeu. Până la marginile pământului, căci cu noi este Dumnezeu. Cu noi este Dumnezeu. Înțelegeți neamul și vă plecați, căci cu noi este Dumnezeu. Cei puternici, plecați-vă, căci cu noi este Dumnezeu. Și iar veți fi biruiți, căci cu noi este Dumnezeu. Cu noi este Dumnezeu. Înțelegeți neamul și vă plecați, căci cu noi este Dumnezeu. Și orice sfat veți sfătui, risipilă-vă Domnule, căci cu noi este Dumnezeu. Cu noi este Dumnezeu. Înțelegeți neamul și vă plecați, căci cu noi este Dumnezeu.
întuneric, a văzut lumina mare, căci cu noi este Dumnezeu. Cu noi este Dumnezeu, înțelegeți neamul și vă plecați, căci cu noi este Dumnezeu. Cei ce locuiți în latura și în umbra morții, lumine vastă luce peste voi, căci cu noi este Dumnezeu. Cu noi este Dumnezeu, înțelegeți neamul și vă plecați, căci cu noi este Dumnezeu. Că prunc s-a născut nouă, fiul și s-a dat nouă, căci cu noi este Dumnezeu. S-a făcut peste umărul lui și păcii lui nu este cotar, căci cu noi este Dumnezeu. Noi este Dumnezeu, înțelegeți neamul și vă plecați, căci cu noi este Dumnezeu. Și se cheamă numele lui Înger de Mare Sfat, sfetnic minunat, căci cu noi este Dumnezeu. Cu noi este Dumnezeu, înțelegeți neamul și vă plecați, căci cu noi este Dumnezeu. Dumnezeu tare, stăpânitor, Domn al păcii, părinte al veacului ce va să fie, căci cu noi este Dumnezeu. Cu noi este Dumnezeu, înțelegeți neamul și vă plecați, căci cu noi este Dumnezeu. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, căci cu noi este Dumnezeu. Cu noi este Dumnezeu, înțelegeți neamul și vă plecați, și acum și pururea și în vecii vecilor, amin, căci cu noi este Dumnezeu. Cu noi este Dumnezeu, înțelegeți neamul și mântecați, căci cu noi este Dumnezeu. Cu noi este Dumnezeu, înțelegeți neamul și mântecați, căci cu noi este Dumnezeu. Cu noi este Dumnezeu, înțelegeți neamuri și vă plecați, căci cu noi este Dumnezeu. Cu noi este Dumnezeu, înțelegeți neamuri și vă plecați, căci cu noi. Trecând mulțumesc ție, Doamne, seara rogumă cu noaptea fără de păcat, dăruiește-mă mie, Mântuitorule, și mă mântuiește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Ziua trecând, slăvescu-te pe tine, Stăpâne, seara rogumă cu noaptea fără de sminteală, dăruiește-mă mie, Mântuitorule, și mă mântuiește. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Ziua trecând cu cântare, te slăvesc pe tine, Sfinte, seara, rogu-mă cu noapte fără de bântuială, dăruiește-mă, mie, Mântuitorule, și mă mântuiește. Firea cea fără de trupă, heruvimilor, cu cântări fără încetare pe tine, te slăvește. Viețuitorul ce cu câte șase aripi, serafimii cu neîncetate glasuri, pe tine te prea înalță. Toate oștrii îngerilor cu cântări între sfinte te laudă, că mai înainte de toate ești cel ce ești Părinte și împreună fără de început ai pe Fiul Tău. Și întocmai cinstit purtând pe Duhul Vieții, nedespărțire treimii arăți. Prea Sfântă Fecioară, Maică lui Dumnezeu și cei ce a fost singur văzător cuvântului și slujitor ale prorocilor și ale mucenicilor toate cetele, ca cei ce aveți viață nemuritoare, pentru toți rugați-vă cu de la dânsul că toți suntem într-o nevoie, ca izbăvindu-ne din șelăciunea celor rău să cântăm cântare îngerească.
Sfinte, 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 între Sfinte, Doamne, miluiește-ne și ne mântuiește-ne pe noi. Amin. Văzutelor tuturor și nevăzutelor, și într-unul Domn Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, unul născut care de Tatăl s-a născut mai înainte de toți vecii. Lumină din lumină, Dumnezeu adevărat din Dumnezeu adevărat, născut nu făcut cel de o ființă cu Tatăl prin care toate s-au făcut, care pentru noi oameni și pentru a noastră mântuire s-a pogorât din cerul și s-a întrupat de la Duhul Sfânt și din Maria Fecioară și s-a făcut om și s-a răstignit pentru noi în vremea lui Pilat din Pol. A vătimit și s-a întrupat și-a înviat a treia zi după Scripturi și s-a înălțat la cerul și și-a de-a dreapta Tatălui și iară va să fie cu slavă să judece vie și morții, a cărui împărăție nu va avea sfârșit, și într-un Duhul Sfânt Domnul de viață, făcătorul care de la Tatăl cede, cela ce împreună cu Tatăl și cu Fiul este închinat și mărit, care a grăit prin proroci, într-o una sfântă sobornicească și apostolească biserică, mărturisesc cum botez într-o iertare a păcatelor, așteptând mierea morților și viața veacului ce va să fie. Amin. Și la soarea acolui ce va să fie. Amin. Preasfântă Stăpână de Dumnezeu Născătoare, roagă-te pentru noi, păcătoși! Preasfântă Stăpână de Dumnezeu Născătoare, roagă-te pentru noi, păcătoși! Toate puterile cerești ale Sfinților Îngeri și ale Arhanghelilor, rugați-vă pentru noi, păcătoși! Toate puterile cerești ale Sfinților Îngeri și ale Arhanghelilor, rugați-vă pentru noi, păcătoși! Sfinte Ioane, prorocule și înainte mergătorule și botezătorul Domnului nostru Iisus Hristos, roagă-te pentru noi, păcătoși! Sfinte Ioane, prorocule și înainte mergătorule și botezătorul Domnului nostru Iisus Hristos, roagă-te pentru noi, păcătoși! Sfinților, măriților, apostoli, prorocilor și mucenicilor și toți sfinții, rugați-vă pentru noi, păcătoși! Sfinților, măriților, apostoli, prorocilor și mucenicilor și toți sfinții, rugați-vă pentru noi, păcătoși! Preacuvioșilor și de Dumnezeu purtători, părinți ai noștri, păstori și învățători ai lumii, rugați-vă pentru noi, păcătoși! Preacuvioșilor și de Dumnezeu purtători, părinți ai noștri, păstori și învățători ai lumii, rugați-vă pentru noi, păcătoși! Sfinte Ierarhie Nicolae, roagă-te lui Hristos Dumnezeu pentru noi, păcătoși! Sfinte Ierarhie Nicolae, roagă-te lui Hristos Dumnezeu pentru noi, păcătoși! Cea nebiruită și necuprinsă și dumnezeiască putere, a cinstite și de viață făcătorii cruci, nu ne lasa pe noi, păcătoși! Cea nebiruită și necuprinsă și dumnezeiască putere, a cinstite și de viață făcătorii cruci, nu ne lasa pe noi, păcătoși! Dumnezeule, curățește-ne pe noi, păcătoși! Dumnezeule, curățește-ne pe noi, păcătoși! Dumnezeule, curățește-ne pe noi, păcătoși! Și ne miluiește. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi.
slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Prea Sfântă Treime, miluiește-ne pe noi! Doamne, curățește păcatele noastre, Stăpâne, iartă fără direcțiile noastre, Sfinte, cercetează și vindică neputintele noastre pentru numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, fie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșalele noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în spită și ne mântuiește de cel viclean. Că Ta este împărăția și puterea și slavă Tatălui și a Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Neadormire ne văzusume vrăjmașul știi, Doamne, și slăbiciune ticălosume trup o cunoști, cel ce m-ai zidit, pentru aceasta mâine Tale voi da Duhul meu, acoperă-mă cu aripile bunătății Tale, ca nu cumva să adorm într-o moarte, și ochii minții mele luminează-i într-o desfătare dumnezeieștilor Tale cuvinte și mă deșteaptă la vreme potrivită spre Ta slăvire, ca un bun și de oameni iubitor. Caută și mă auzi, Doamne, Dumnezeul meu, cât va fi de înfricoșătoare judecata Ta, Doamne, îngerii stând înainte, oamenii în mijloc adunându-se, cărțile deschizându-se, faptele cercetându-se, gândurile întrebându-se, ce judecată va fi mie celui zămislit în păcate, cine-mi va stinge văpaia, cine va lumina întunericul, de nu mă milui Tu, Doamne, ca un iubitor de oameni, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Lacrimi dă mie, mă, Dumnezeule, ca oricând femeii celei păcătoase, și mă vredincește să ud picioarele Tale, care din calea rătăcirii pe mine m-au izbăvit, și să aduc ție mir de bună mireasmă, viață curată, într-o pocăință mie agonisită, ca să aud și eu glasul Tău cel dorit, credința Ta te-a mântuit, mergi în pace, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Neînfruntată nădejdea Ta născătoare de Dumnezeu având, mă voi mântui, folosind Ta agonisim prea curată, nu mă voi teme, izgoni voi pe vrăjmașii mei și voi birui pe ei, îmbrăcându-mă numai cu acoperământul Tău ca și cu o platoșă și într-o ajutorul Tău cel atotputernic rugându-mă, strig către Tine, Stăpână, mântuiește-mă cu rugăciunile Tale și mă scoală din întunecatul somn, prea Ta slăvire, cu puterea celui ce s-a întrupat din Tine, a Fiului lui Dumnezeu. Doamne miluiește, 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 slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Ce ești mai cinstită decât cheruvimii și mai mărită fără de asemănare decât serafimii, care fără stricăciune pe Dumnezeu cuvântul a născut, pretine cea cu adevărat născătoare de Dumnezeu, te mărim. Într-un numele Domnului Preacuștenice, Părinte, binecuvintează! Pentru rugăciunile Sfinților, Părinților noștri, Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeul nostru, miluiește-ne pre noi! Doamne, Doamne! Cel ce ne-a izbăvit de toată săgeata ce zboară în zi, izbăvește și de tot lucrul ce umblă în întuneric, primește jertfa cea de seară, ridicările mâinilor noastre și ne vrnicește și măsura nopții fără de prihana o trece, ne ispitise de rele și ne izbăvește de toată tulburarea și îngrozirea care ne vin de la diavol. Dăruiește sufletelor noastre umilință și gândurilor noastre grijire de întrebare ce va să fie la înfricoșătoarea și dreapta Ta judecată. Pătrunde cu frica Ta trupurile noastre și omoară mădularele noastre cele pământești,
ca și într-o liniștea somnului să ne lumânăm cu privirea la judecățile tale. Întoarce de la noi toată nălucirea necuvioasă și pofta cea vătămătoare și ne ridică în vreme de rugăciuni întăriți în credință și sporind într-o poruncele tale. Cu bună vrere și bunătatea unuia născut Fiului Tău, cu care ești binecuvântat împreună cu Preasfântul și Bunul de Viață Făcătorul Duhul Tău, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Veni să ne închinăm Împăratul nostru Dumnezeu, veni să ne închinăm să cădem la Hristos Împăratul nostru Dumnezeu, veni să ne închinăm să cădem la Însuși Hristos Împăratul și Dumnezeu nostru. Miluiește-mă, Dumnezeule, după mare mila Ta și după mulțimea îndurărilor Tale, șterge fără de legea mea. Mai vârtos mă spală de fără de legea mea și de păcatul meu mă curățește, că fără de legea mea eu cunosc și păcatul meu înaintea mea este pururea. Ție, unuia, am greșit și rău înaintea Ta am făcut, ca să fii îndreptățit într-o cuvintele Tale și să biruiești când vei judeca Tu, că iată, într-o fără de lege m-am zămislit și într-o păcate m-a născut Maica mea. Că iată adevărul iubit, cele nearătate și cele ascunse ale înțelepciunii Tale mi-a arătat mie. Stropi-mă voi cu isop, mă voi curăți, spăla-mă voi și mă vor tot decât zăpada mă voi albi. Auzi, Dumnezeu, vei da bucurie și veselie, bucurați-vă oasele mele cele smerite. Întoarce fața Ta la păcatele mele și toate fără de legele mele ștergele. Inimă curată zidește într-o mine, Dumnezeule, și Duh drept înnoiește într-o cele din lăuntru ale mele. Nu mă lepăda pe mine de la fața Ta și Duhul Tău cel Sfânt nu lua de la mine. Dă mie bucurie mântuirii Tale și cu Duh Stăpânitor mă întărește. Învăța-mi pe cei fără de lege căile Tale și cei necredincioși la Tine se vor întoarce. Izbăvește-mă de vărsare de sânge, Dumnezeule, Dumnezeu mântuirii mele, bucurase-vă limba mea de dreptatea Ta. Doamne, buzele mele vei deschide și gura mea va vesti lauda Ta, că de fi voi jertfă ce-aș fi dat, arde de tot nu ne-ai binevoi. Jertfă, Dumnezeu, Duh umilit, inima înfrântă și smerită, Dumnezeu nu va urgesi. Fă bine, Doamne, într-o bună voire a Ta Sionului și să se zidească zidurile Ierusalimului. Atunci vei binevoi jertfă dreptății prin osul și arde de tot. Atunci se vor pune pe altarul Tău viței. Doamne, auzi rugăciunea mea, strigarea mea, ia să la Tine să ajungă, să nu întorci fața Ta de la mine, în orice zi mă necăjesc. Pleacă prin mine urechea Ta, în orice zi Te voi chema de grabă, auzi-mă, că s-au stins ca fumul zilele mele și oasele mele ca uscăciunea, s-a uscat, rănită este inima mea și s-a uscat ca iarba, că am uitat să mănânc pâinea mea de glasul stăpânul meu. Osul meu s-a lipit de carnea mea, asemănat-o cu pelecanul din pustie, ajuns-am ca bufnița din dărâmături, privegheat-am și am ajuns ca o pastră singuratică pe acoperiș. Toată ziua m-au cărât vrăjmașii mei și cei ce mă lăudau împotriva mea se jurau, că cenușa am mâncat în loc de pâine și băutura mea cu pângerea am amestecat-o din pricina urgiei Tale și a mâniei Tale, credicându-mă eu mai surpat. Zilele mele ca umbra s-au plecat și eu ca iarba m-am uscat, iar Tu, Doamne, în veac rămâi și pomenirea Ta din neam în neam, sculându-Te, vei milui Sionul, că vremea este să-L miluiești pe El, că a venit vremea, că au iubit robii Tăi pietre Lui și de țărnă Lui le va fi milă și se vor teme neamurile de numele Domnului și toți împărații pământului de slava Ta, că va zidi Domnul Sionul și-ți va arăta într-o slava Sa. Căutată pe rugăciunea celor smeriți și n-a desprețuit cererea lor, să se scrie aceasta pentru neamul ce va să vină și poporul ce se zidește va lăuda pe Domnul, că a privit din înălțimea cea sfântă a Lui, Domnul din cer pe pământ a privit, ca să audă suspinul celor ferecați, să dezlege pe fiii celor omorâți, să vestească în Sion numele Domnului și lauda Lui în Ierusalim, când se vor aduna popoarele împreună și împărățiile ca să slujească Domnului, zisă către Dumnezeu în calea tăriei Lui, vestește în puținătate zilor mele, nu mă lua la jumătate zilor mele, că anii Tăi, Doamne, sunt din neam în neam, dintr-un începutul, Doamne, pământul a întemeiat și lucrul mână Tale sunt cerurile, acele vor peri, dar Tu vei rămâne și toți ca o care se vor învechi și ca un veșmânt îl vei schimba și se vor schimba, dar Tu același ești și anii Tăi nu se vor împuțina, fii robilor Tăi vor locui pământul lor și seminții lor în veac va propăși. Doamne, Atotțiitorule, Dumnezeule părinților noștri, al lui Avram,
al lui Isaac și al lui Iacob și al seminții cele drepte a lor. Cel ce ai făcut cerul și pământul cu toată podoba lor, care ai legat marea cu cuvântul poruncii tale, care ai încuiat adâncul și l-ai tecituit cu numele tău cel înfricoșător și slăvit, înaintea căruia toate se tem și tremură din pricina a tot puternicii tale, pentru că nimeni nu poate să stea înaintea stălucirii slavii tale și nesuferită este mânia urgii tale asupra celor păcătoși. Însă nemăsurată și neajuns este și mila făgăduinței tale, căci tu ești Domnul cel preanalt, bun, îndelung răbdător și mult milostiv, căruia îi pare rău de răutățile oamenilor. Tu, Doamne, după mulțime bunătății tale, ai făgăduit pocăință și iertare celor ce ți-au greșit și după mulțimea îndurările tale ai hotărât pocăință păcătoșul spre mântuire. Așadar, Tu, Doamne, Dumnezeu celor drepți, n-ai pus pocăință pentru cei drepți, pentru Avram și Isaac și Iacob, care nu ți-au greșit ții, ci ai pus pocăință mie păcătosului, pentru că am păcătuit mai mult decât nisipul mării. Multe sunt fără de legile mele și nu sunt vrednic a căuta și a privi înălțimea cerului din pricina mulțimii nedreptăților mele. Strâns sunt eu cu multe păcătușe de fier, încât nu pot să-mi ridic capul meu și nu am nici loc de odihnă, pentru că te-am mâniat și am făcut rău înaintea ta. N-am împlinit voia ta, nici am păzit poruncile tale, ci am pus urăciuni și am înmulțit smintelile. Dar acum îmi plec genunchii inimii mele, rugând bunătatea ta. Am păcătuit, Doamne, am păcătuit și fără de legile mele eu le cunosc. Însă cer, rugându-te, iartă-mă, Doamne, iartă-mă și nu mă pierde în fără de legile mele și nici nu mă osândi la întuneric sub pământ, căci Tu ești Dumnezeule, Dumnezeu celor ce se pocăiesc. Arată-ți peste mine bunătatea ta, mântuiește-mă pe mine, vrednicul, după mare mila ta, și te voi preslăvi în toate zilele vieții mele, căci pe tine te slăvesc toate puterile cerești și a ta este slava în vecii vecilor. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi! Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi! Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin! Preasfântă Treime, miluiește-ne pe noi! Doamne, curățește păcatele noastre, Stăpâne, iartă fără de legile noastre, Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru, care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, Tatăl nostru, fie împărăția Ta, facă-se-n voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ, Tatăl nostru, pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne-o nouă astăzi, Tatăl nostru, și ne iartă nouă greșalele noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri, Tatăl nostru, și nu ne duce pe noi în ispită, și ne mântuie.
putere și slava Tatălui și a Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Miluiește-ne pe noi, Doamne, miluiește-ne pe noi, că ne pricepându-ne de niciun răspuns, această rugăciune ducem ție ca unui stăpân, noi păcătoși robii tăi, miluiește-ne pe noi, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Doamne, miluiește-ne pe noi, către Tine am nădăjduit, nu Te mânia pe noi foarte și nici pomeni fără de regele noastre, ci caută și acum ca milostiv și ne izbăvește pe noi de vrăjmașii noștri, că Tu ești Dumnezeu nostru, noi suntem poporul Tău, toți lucrurile Tale și numele Tău chemăm, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Ușa milostivirii deschide nouă binecuvântată născătoare de Dumnezeu, ca să nu pierim ceea ce nădăjdim întru Tine, ci să ne mântuim prin Tine din nevoi, că Tu ești mântuirea neamului creștinesc. Doamne miluiește, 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 Doamne miluiește. Doamne miluiește, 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 Doamne miluiește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Ceea ce e mai cinstită decât cheruvimii și mai mărită fără de asemănare decât serafimii, care fără stricăciune pe Dumnezeu cuvântul a născut, pre Tine cea cu adevărat născătoare de Dumnezeu, Te mărim. Într numele Domnului Preacucernice, Părinte, binecuvintează! Pentru rugăciunile Sfinților Părinților noștri, Doamne Iisuse Hristos și Dumnezeul nostru, miluiește-ne pre noi! Stăpâne Dumnezeule, Părinte atotputernice, Doamne, Fiule unul născut Iisuse Hristos și Duhule Sfinte, o Dumnezeire, o putere, miluiește-mă pe mine păcătosul și cu judecățile care știi, mântuiește-mă pe mine nevrednicul robul Tău, că bine ești cuvântat în vecii vecilor. Veni să ne închinăm Împăratul Tău Dumnezeu, veni să ne închinăm să cădem la Hristos Împăratul nostru Dumnezeu, veni să ne închinăm să cădem la însuși Hristos, Împăratul și Dumnezeul nostru. Dumnezeu, Împăratul meu, ia aminte, Doamne, să mă ajut mie, grăbește-te să se rușineze și să se înfrunte ceea ce caută sufletul meu, să se întoarcă înapoi și să rușineze ce-mi voiesc mie rele, întoarcă-se îndată rușinați ceea ce-mi grăiesc mie bine, bine, să se bucure și să se veselească de tine toți ce te caută pe tine, Dumnezeule, și să zică pururea ceea ce iubesc mântuirea ta, slăvit să fie Domnul. Iar eu sunt sărac și sărman, Dumnezeule, ajută-mă, ajutorul meu și izbăvitorul meu și Tu, Doamne, nu zăbovi. Doamne, auzi rugăciunea mea, ascultă-ți cererea mea într-o credincioșia Ta, auzi-mă într-o dreptatea Ta, să nu întâi la judecată cu robul Tău, că nimic din ce vii nu-i drept înaintea Ta. Vrăjmașul, prigonește sufletul meu și viața mea o calcă în picioare, făcutul mă să locuiesc în întuneric, ca orice cei din veacuri, mâhnite Duhul în mine și inima mea încremenită lăuntru meu, adus aminte de zile ce de demult, cujetată la toate lucrurile Tale, la faptul mâna Tale m-am gândit, tins-am către Tine mâinile mele, sufletul meu ca un pământ însetoșat, de grabă-mă, Doamne, ca slăbit Duhul meu, nu-ți întoarce fața Ta de la mine, ca să nu mă asemăn ce se pogoară mormânt, fă-s-o dimineața mila Ta, că la Tine mi-e nădejdea, arată-mi cale pe care voi merge, că la Tine îmi ridica sufletul meu, scapă-mă de vrăjmașii mei, că la Tine alerg, Doamne, învață-mă să fac voia Ta, că Tu ești Dumnezeu meu, Duhul Tău cel bun să mă povățuiască la pământul dreptății, pentru numele Tău, Doamne, dăruiește-mi viață, într-o dreptate Ta scoate din necaz sufletul meu, fă bunătate, distrăpește pe vrăjmașii mei și pierde pe toți ce ne căje sufletul meu, că eu sunt robul Tău. Slavă întru cei de sus lui Dumnezeu și pe pământ pace între oameni bunăvoire, lăudăm-te, bine te cuvântăm, ne închinăm ție, slăvim-te, mulțumim ție pentru slava Ta cea mare,
Doamne, Împărate Ceresc Dumnezeule, Părinte Atotțiitorule, Doamne, Fiule Unul Născut Iisuse Hristoase și Duhule Sfinte, Doamne Dumnezeule, milușe lui Dumnezeu, Fiul Tatălui și cel ridici păcatul lumii, miluiește-ne pe noi și cel ridici păcatele lumii, primește rugăciunea noastră și cel de dreapta Tatălui și ne miluiește pe noi, că Tu ești unul Sfânt, Tu ești unul Domn Iisus Hristos, într-o slavă lui Dumnezeu Tatăl. Amin. În toate zilele Te voi binecuvânta și voi lăuda numele Tău în veac și în veacul veacului. Doamne, scăpare Te-ai făcut nouă neam și neam. Eu am zis, Doamne, miluiește-mă, vindecă sufletul meu că am greșit Ție. Doamne, la Tine am scăpat, învață-mă să fac voia Ta, că Tu ești Dumnezeu meu, că la Tine este izvorul vieții, într-o lumină Ta vom vedea lumină, tinde mila Ta celor ce Te cunosc pre Tine. Învrednicește-ne, Doamne, noaptea aceasta, fără de păcat să ne păzim noi. Bine ești cuvântat, Doamne, Dumnezeu părinților noștri, și lăudat și preaslăvit este numele Tău în veci, amin. Fie, Doamne, mila Ta spre noi, precum am nădăjduit întru Tine. Bine ești cuvântat, Doamne, învață-ne pre noi îndreptările Tale. Bine ești cuvântat, Stăpâne, înțelepcește-ne cu îndreptările Tale. Bine ești cuvântat, Sfinte, luminează-ne cu îndreptările Tale. Doamne, mila Ta este în veac și lucru mâna Tale nu ne trece cu vederea. Ție se cuvine laudă, Ție se cuvine cântare, Ție slavă se cuvine Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Preasfântă Treime, miluiește-ne pe noi. Doamne, curățește păcatele noastre, Stăpâne, iartă fără de legile noastre, Sfinte, cercetează și vindecă neputintele noastre pentru numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru, care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, fie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iartăm greșitorilor noștri. Că Ta este împărăția și puterea și slava Tatălui și a Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Domnul al puterilor, fii cu noi. Ajutor în tine cazuri nu avem.
miluiește neprevenit. Lăudat pe Dumnezeu pentru Sfinților, lăudat pentru tăria puterii Lui. Domne al puterilor, fii cu noi, că piatul afară de tine ajutor într-une cazuri nu avem. Doamne al puterilor, miluiește-ne prevenit. Într-un putinul lăudabil după mulțimea slavei Lui. Domne ale puterilor, fii cu noi, că pe alătul afară de tine ajutor într-une cazuri nu avem. Domne ale puterilor, miluiește-ne prevenit. De trâmbiță lăudabil, psaltire și nalăută. Domne ale puterilor, fii cu noi, că pe alătul afară de tine ajutor într-une cazuri nu avem. Domne ale puterilor, miluiește-ne prevenit. Lăudați-L pe-o în timpane și în coră, lăudați-L pe-o în strune și în organe. Domne ale puterilor, fii cu noi, că pe alătul afară de tine ajutor într-une cazuri nu avem. Domne ale puterilor, miluiește-ne prevenit. Pe închivare bine răsunătoare, lăuda pe închivare de strigare, toată suflarea să laude pe Domnul. Domne ale puterilor, fii cu noi, încă pe alătul afară de tine ajutor într-une cazuri nu avem. Domne ale puterilor, miluiește-ne prevenit. Lăuda pe Dumnezeu întru Sfinților, lăuda pe-L întru tăria puterii Lui. Domne ale puterilor, fii cu noi, încă pe alătul afară de tine ajutor într-une cazuri nu avem. Doamne ale puterilor, miluiește-ne prevenit. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, Doamne, din neva mea, pe sfințite rugători și bunătatea Ta milostivindu-Te spre noi, cum am îndrăznit Mântuitorul Te lăuda pe Tine, pe care Te binecuvintează neîncetat îngerii, știutorilor noastre, iartă sufletele noastre și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Multe sunt mulțimile greșelilor mele născătoare de Dumnezeu, la Tine am scăpat curată, mântuire trebuindu-mi. Cercetează-ne putinciosul meu suflet și Te roagă Fiului Tău și Dumnezeului nostru să-mi dăruiască mie iertare de rele ce-am făcut, ceea ce ești una binecuvântată. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, în vreme vieții mele nu mă lăsa pe mine, ajutorul luminesc numai în credința, ci singur mă sprijinește și mă miluiește. Toată nădejdea mea spre Tine o pun, Maică-l Dumnezeu, păzește-mă sub acoperământul Tău. Doamne miluiește, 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 Doamne miluiește. Cel ce în toată vreme și în tot ceasul, în cer și pe pământ, ești închinat și slăvit, Hristoase Dumnezeule, îndelung răbdătorule, mult milostive și mult milosârde, care pe cei drepți iubești și pe cei păcătoși miluiești,
care pe toți chelă mântuirii pentru făgăduința bunătăților ce au să fie, însuși, Doamne, primește-și rugăciunile noastre în ceasul acesta și îndreptează viața noastră spre poruncile tale, sufletele noastre le sfințește, trupurile curățește, cugetele îndreptează, gândurile curățește, ne izbăvește pe noi de tot necazul și lorele și al durerii, înconjoară-ne pe noi cu sfinții tăi îngeri, ca prin mijlocul fiind păziți și povățuiți să ajungem la unele credinței și la cunoștințe slavei tale ce nepropiate, că binecuvântat ești în vecii vecilor. Amin. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Ceea ce ești mai cinstită decât cheruvimii și mai mărită fără de asemănare decât serafimii, care fără stricăciune pe Dumnezeu cuvânt a născut, pre tine cea cu adevărat născătoare de Dumnezeu, te mărim. Într-un numele Domnului Preacucernice, Părinte, binecuvintează! Dumnezeule, milostivește-te pe noi și ne binecuvintează! Luminează-ți fața ta peste noi și ne miluiește! Doamne și Stăpânul vieții mele, Duhul trândăvii, a grijii de multe, a iubirii de stăpânii și al grăirii în deșert, nu-mi-l da mie. Iar Duhul curății, al gândului smerit, a răbdării și al dragostei, dăruiește mie slujii tale. Așa, Doamne împărate, dăruiește-mi ca să-mi văd greșalele mele și să nu o sândesc pe fratele meu, că binecuvântat ești în vecii vecilor. Amin. Dumnezeule, milostiv fii-mi păcătosului, Dumnezeule, curăsește-mă pe mine păcătosul, cel ce m-ai zidit, Dumnezeule, mântuiește-mă, fără de număr am greșit, Doamne, iartă-mă! Doamne, și Stăpânul vieții mele, Duhul trândăvii, al grijii de multe, al iubirii de stăpânie și al grăirii în deșert, nu mi-l da mie! Iar Duhul curății, al gândului smerit, al răbdării și al dragostei, dăruiește mie slujii tale! Așa, Doamne împărate, dăruiește-mi ca să-mi văd greșalile mele și să nu o sândesc pe fratele meu, că binecuvântat ești în vecii vecilor. Amin. Dumnezeule, milostiv fii-mi păcătosului, Dumnezeule, curățește-mă pe mine păcătosul, cel ce m-ai zidit, Dumnezeule, mântuiește-mă, fără de număr am greșit, Doamne, iartă-mă! Doamne, și Stăpânul vieții mele, Duhul trândăvii, al grijii de multe, al iubirii de stăpânie și al grăirii în deșert, nu mi-l da mie! Iar Duhul curății, al gândului smerit, al răbdării și al dragostei, dăruiește mie slujii tale! Așa, Doamne împărate, dăruiește-mi ca să-mi văd greșalele mele și să nu o sândesc pe fratele meu, că binecuvântat ești în vecii vecilor. Amin. Dumnezeule, milostiv fii-mi păcătosului, Dumnezeule, curățește-mă pe mine păcătosul, cel ce m-ai zidit, Dumnezeule, mântuiește-mă, fără de număr am greșit, Doamne, iartă-mă! Doamne, și Stăpânul vieții mele, Duhul trândăviei, al grijii de multe, al iubirii de stăpânii și al grăirii în deșert, nu mi-l da mie! Iar Duhul curăției, al gândului smerit, al răbdării și al dragostei, dăruiește mie slujii tale.
Așa, Doamne împărate, dăruiește-mi ca să-mi văd greșalile mele și să nu o sândesc pe fratele meu, că binecuvântat ești în vecii vecilor. Amin. Dumnezeule milostivii mei păcătosului, Dumnezeule curățește-mă pe mine păcătosul, cel ce mai zi, Dumnezeule mântuiește-mă, fără de număr am greșit, Doamne iartă-mă. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Preasfântă Treime, miluiește-ne pe noi. Doamne, curățește păcatele noastre, Stăpâne, iartă fărădirejile noastre, Sfinte, cercetează și vindecă neputintele noastre, pentru numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru, care ești în ceruri, cințească-se numele Tău, fie împărăția Ta, fie-ți voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră ce de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșalele noastre, precum și noi iertăm și celor noștri. Și nu ne duceți în ori ispită, ci ne mântuiește cel de grea. Ca Ta este împărăția, puterea și marirea Tatălui și a Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Doamne miluiește, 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 Doamne miluiește. Nepătată, neîntinată, fără pricană, prea curată, Fecioară al Dumnezeu mireasă, Stăpâne, care pe Dumnezeu cuvântul cu oamenii prin preaslăvita nașterea Ta L-ai unit și firea cea lepădată a neamului nostru cu cele cerești împreunată. Ceea ce ești singură nădejde celor fără de nădejde și celor biruiți ajutătoare, gata folositoare celor ce aleargă la Tine și tuturor creștinilor scăpare. Nu te scârbi de mine cel păcătos și întinat, care cu urâte gânduri și cu cuvinte și cu fapte pe mine de tot netrebni m-am făcut și prin lenea vieții înduceților vieții cu voia rău m-am făcut. Și ca ceea ce ești Maică, iubitor de oameni, Doamne, cu iubirea Ta de oameni, milostivește-ți pe mine păcătos și întinatul și primește rugăciunea mea ce se aduce ție din buze necurate. Iar pe Fiul Tău și Stăpânul nostru și Domnul, cu îndrăzirea Ta ca o Maică cuprinzând, roagă-L să-mi deschidă și mie milostivirile cele iubitoare de oameni ale bunătății sale. Și trecând greșalile mele cele nenumărate, să mă întoarcă la pocăință și lucrător poruncilor sale iscusise mă arete. Și fii lângă mine pururea ca o milostivă, milosârdă și iubitoare de bine, într-o această viață de acum caldă, folositoare și ajutătoare. Năvălirile protinicelor prindu-le și la pocăință îndreptându-mă și în vremea ieșirii mele, ticălosul meu suflet păzindu-l și întunecatele chipuri ale declinului diavol departe de acesta izgonindu-le și în ziua înfricoșătoare judecăți de munca cea veșnică izbăvindu-mă și slavii cele negrăite a Fiului Tău și Dumnezeul nostru moștean pe mine arătându-mă, pe care să o șodămâresc stăpâna mea preasfântă de Dumnezeu născătoare prin mijlocirea și sprijinul Tău. Cu harul și cu iubire de oameni, a unui născut de Fiului Tău, a Domnului și Dumnezeului și Mântuitorul nostru Iisus Hristos, căruia se cuvine toată slava, cinstea și închinăciune împreună cu Cel fără de început al Lui Părinte și cu preasfântul și bunul și de viață făcătorul Duhului, acum și pururea și-n vecii vecilor. Amin. Și ne dă nouă, Stăpânii celor ce mergem spre somn, odihnă trupului și sufletului,
și ne păzește pe noi de întunecatul somn al păcatului și de toată întunecata și cea de noapte patima dulceții. Contenește întăritele patimilor, stinge săgețele vicleanului, cele aprinse, cele pornite asupra noastră cu vâteșug. Zburdările trupului nostru le potolește și tot gândul nostru cel pământesc și trupesc adorme. Și ne dăruiește nouă, Dumnezeule, minte deșteaptă, cuget curat, inimă trează, somn ușor și de toată nălucirea satanei nestrămătată. Scoală-ne pe noi în vremea rugăciunii, întăriți într-o poruncele tale și pomirea judecăților tale într-o noi nestricată, având-o cuvântare de slava ta în toată noapte ne dăruiește, ca să cântăm și să binecuvântăm și să slăvim preacinstitul și preacuvințatul tău nume, al Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii veșilor. Amin. Preasfântă Pureficioară, binecuvântată, Dumnezeu născătoare, du rugăciunea noastră la Fiul Tău și Dumnezeul nostru și cere să mântuiască prin Tine sufletele noastre. Nădejdea mea este Tatăl, scăparea mea este Fiul, acoperimentul meu este Duhul Sfânt, trăimea sămânătă, măririții mei. Toată nădejdea mea spre Tine o pun, Maica lui Dumnezeu, păzește-mă sub acoperământul Tău. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește! Stăpâne mult milostivii, Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeul nostru, pentru rugăciunile preacurate, stăpâne noastre de Dumnezeu născătoare și pururea Ficioare Maria, cu putere cinstite și de viață făcătoare cruci, cu folosințele cinstitelor cerești, omit puteri celor fără de trupuri, pentru rugăciune cinstitului, măritului, proroc, înainte mergătorului și botezătorului Ioan, ale sfinților, măriților și întru tot lăudaților apostoli, ale sfinților, măriților și bunilor miritori mucenici, ale preacuvioșilor și purtători de Dumnezeu părinților noștri, ale sfinților și dreților dumnezeiești părinții Joachim și Ana, și al tuturor sfinților tăi, bine primite fă rugăciunea noastră! Amin! Dăruiește iertare greșelilor noastre! Amin! Acoperi-ne pe noi cu acoperimentul aripilor tale! Amin! Izgonește de la noi pe tot vrăjmașul, pe și pismașul, împacă viața noastră, Doamne! Miluiește-ne pe noi și lumea ta! Și mântuiește sufletul nostru ca un bun și de oameni iubitor. Eu spun face voi, Sfântul Tatăl. Binecuvântați și mă iertați pe mine păcătosul, spuneți voi, Dumnezeu să te ierte, Părinte Sfințite. Binecuvântați și mă iertați pe mine păcătosul, Dumnezeu să te ierte, Părinte Sfințite. Și încă o dată, binecuvântați și mă iertați pe mine păcătosul, Dumnezeu să te ierte, Părinte Sfințite. Să ne rugăm pentru pacea lumii. Doamne, pentru preotericitul mitropolitului nostru Onufrie, al Chiului și a întregii Ucrainii, pentru Domnul și Părinte nostru Năprăsânsitul Meletie, mitropolitul Cernăuțului și a Năbucovinii, și pentru toți frații noștri cei întru Hristos. Doamne, miluiește! Pentru bună sporire și întărirea dreptăvitoarei creștini. Doamne, miluiește! Pentru cei ce ne urăși și pentru cei ce ne iubesc pe noi, pentru cei ce ne miluiești și ne slujesc nouă.
poruncit nou nevrednicilor să ne rugăm pentru dânsii. Doamne, miluiește! Pentru izbăvirea celor robiți, pentru părinți și frații noștri care sunt departe, pentru cei ce călătoresc pe ape, pe uscat și prin aie. Pentru cei ce zac în neputință, Doamne, miluiește! Să ne rugăm și pentru îmbelșugarea rabilor pământului, Doamne, miluiește! Și pentru toți ortodoxii creștini, să fericim pe conducătorii țării noastre, pe arhirei ortodoxi, pe titurii sunt la casă lui acesta, pe părinții și învățătorii noștri. Doamne, miluiește! Pe toți cei mai înainte adormiți, părinți și frații noștri de măritori, creștinii care odihnesc aici și pretutindeni, să zicem și pentru aceștia. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Pentru rugăciune Sfinților Părinților noștri, Doamne Iisus Hristos, Dumnezeul nostru, miluiește-ne pre noi! Măririți-i Hristoase Dumnezeule, nădejdea noastră, măririți-i! Curate Maicii sale, ale Sfinților Măriților și întru tot lăudaților apostoli, ale Sfântei Arhie Nicolae, Arhiepiscopul Mirolic, Părătorul satului și al Sfântului Acașului acestuia, Făcătorul de minuni, ale Sfântului Andrei Criteanu, a cărui rugăciune săvârșim noi astăzi, și cole Sfinților și dreptelor Dumnezeieșor Părinți, Ioachim și Ana, să ne miluiască, ne mântuiască ca un bun și de oameni iubitori.